Vreau salutare, prieteni, și bun venit la un nou episod. În episodul de astăzi ne vom juca Free Fire, noul update. Ne vom juca, nu noul update, ci s-a băgat nou acum, nou. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un clopoțel care cred că o să apară aici, undeva pe aici. Da, și vreau să-mi dați o notă la cum editez clipul ăsta, pentru că acum editez în Filmora. Și pentru că voi ați văzut thumbnail-ul, vă rog eu, nu râdeți că era logo-ul Filmora pe capul meu, dar da. Ne vom juca Free Fire la mișto. Din păcate mi-am pierdut contul. Bine, nu-i doar primul cont pierdut. Am avut Heroic, el acum am Silver 1. Yay! Și ce vreau să vă zic este că eu n-am putut să postez pentru că n-am avut idei și n-am vrut să fac la mișto. Eu chiar am vrut să fac ceva gaming sau ceva de genul, dar n-am avut nici timpul. Și sincer să vă zic, nu vreau să nu m-am avut nici chef. Haideți să intrăm în Free Fire. Dacă mă auziți mai așa, să știți că țin mâna pe difuzor, da? Dar o să pun facecam-ul aici, ca să putem să jucăm. Da, mai întâi o să reacționăm la emoturile astea, o să vă le arăt și voi. Stați puțin. Așa, să fac asta. Încerc storic, mut facecam din una alta, dar stați puțin să fac repede setări. Acum am făcut momentan setările ca să se audă, gen să nu se audă jocul. Și acum, ce să zic, vreau să vă arăt și voi emoturile. Posibil să nu le vedeți. Intrăm la... Mamă, da, facecam-ul ăsta îl punem pe mijloc, da. Îl punem pe mijloc. Cine sunt sub... Dar nu o să-l țin. Bun. Mai întâi vreau să vă zic fist bump-ul ăsta, bro. Uitați-vă și voi o leacă, bro, îl vreau, bro. Îmi vine să mă duc acum, să fur o bancă, să jefuiesc o bancă, să-mi bag bani pe joc și o să-l iau. Uitați-vă și voi, făinuți așa, ia uitați. Fist bump. Da, și avem aceste skin-uri care, sincer să vă zic, mi se par hidoase. Ce aș da eu 300 de diamante pe 11 skin-uri la așa skin hidos. Poate la unor le place, dar mie sincer nu-mi place. Costurile nu se discută, dar sincer ar fi cam tare. Glumesc că band emotes, care cred că le-ați văzut și în thumbnail. Ăsta se pare că l-am pus în thumbnail. Nu, cred că red carpet-ul. Da, cred că red carpet-ul. Bă, mi se pare mișto emoturile astea, că sunt așa mai muzicale, mai așa, mai noi. Dar sincer să vă zic, putea să bage gen Free Fire 100 de emoturi noi, cu LOL-ul și chestiile astea la întâi. Tot alea rămân veterani, sunt alea șmechere. Asta e fain, mai ales ăsta e destul de fain. Chiar foarte fain. Rumbul ceacul ăsta nu-mi place. Asta e fain, dar Red Carpet Focus îmi place, mor. Ce aș lua. Evo Valut. What? Stai puțin. Îmi dă înapoi CG-ul de 6 cu 2 Rate of Fire, care e cel mai bine 2 Rate of Fire. Ce să zic? Da, l-am băgat, deci bombă, deci am rămas ca Valley Spider. Așa am rămas. UMP-ul! Bro! Uia de 2002! Bro, what the fuck? Sunt uimit, bro! 2 Rate of Fire, tot 2 Rate of Fire, 2 damage și 1 Rate of Fire, 2 Rate... Bro, băgați alea! Acum câteva secunde vorbeam de emoturi veteranii și acum ghiși cine a apărut. Nu emoturi veteranii, dar astea. Nu știu dacă sunt veteranii, dar știu 100%
Sunt 100% sigur că ăsta e cam veteran. E ăla. Wow, acum mai trebuia să bage pe sunul. Și gata. Jur. Îmi place. Cam de câte minute filmăm? 5 minute. Gold Royal-ul, care n-am gold. Am băgat, stai că pot să dau un spin. Băgam un spin? Nimic. Nu mai am bani. Weapon Royal. Vezi că avem 2 tichete, băgăm. Nimic. Bun. Hai să vă arăt ce puțin contul meu, așa. Dacă nu vă interesează partea asta, puteți să dați skip. Dar eu tot vreau să fiu prezent, da? Intrăm la weapon. Intrăm la armory. Cum vedeți, am ăsta de... cum se cheamă? Mai sau... vă rog, nu râdeți de mine, da? Adică joc Free Fire de vreo 3 ani. Nu știu cum se cheamă ăsta. Dar îl avem pe ăsta cu 1 rate of fire, 1 range, damage, așa, normal, bă. La ăsta, la M14, care am luat acum skin-ul, la sniper, care am luat acum skin-ul, dar hai să dăm puțin asta așa, la rifle, AK-47, clasicul skin, UMP buia, dar hai mă să nu mai lungim, hai să dăm direct match la Old Peak. Ce bătaie fac? Dacă o să înjur, o să tai din tine. Gen, că eu mă enervez foarte tare la Old Peak. Și dacă îmi vedeți ăsta așa, na, camera e fix aici. Deci, cred că ar fi bine să-l pun undeva pe stai să vedem măcar ceva. Pas. Pe mijloc să rămână. Hai să vedem care e foarte. Eu să stau prea concentrat. Trebuie să stau concentrat. Da? Am pus mâna pe facecam, bro. Bro, dar nu pot mișca, bro. Nu pot mișca. Hai că lăs așa. Îmi pare rău când vedeți degetul. Dar chiar n-am ce să fac, bro. N-am cum să editez cumva partea asta. Să dau o leacă de blemish, ceva de genul, nu știu cum se numește, dar cum se numește. Era corect. Eram focusat să vorbesc și m-a omorât ăla. Da. O să-mi cenzurez dacă o să înjur sau ceva de genul. Da? Deci dacă mă vedeți mai supărat, mai așa, dar n-ați văzut ce s-a întâmplat, sunt supărat și mă băt ăștia. Da? Bro, unde sunteți? Trebuie să fiu atent, bro. Ia uite-l. Baba? Baba? Bro, bro, eu Mamă, ia uitați cum îmi vedeți Facebook-ul, cred că îmi vedeți Facebook. Asta nu-i de-a meu? Nu era de-a meu. Băga mea picioarele în capul tău. Cred că am cenzurat partea asta. Dar, na. Yes. Poate nu o să o cenzurez pentru că n-am zis ceva. Așa am zis doar băga mea picioarele în capul tău. Bro, dar n-am știut că e a meu, bro. Aia e, pentru că vreau ca episodul ăsta să Free Fire, nu să facem test durabilitate la telefonul meu, adică. Ia uite-l, dă emote. Să avem un clip de 7000 de ore, pentru că filmăm de 10 minute și 30 de secunde. Eu sunt focusat, deci, bam. Uita? Pune glu, băi, băiatule. Bam.
Mă mișc și eu ca roc, așa, nu? Ma? Bă, băieți? Sunt multe. Bun, haideți băieții mei! Bă, câștigăm, dar sincer am doar 2 kill-uri. Vreau să vedeți și voi calitatea mai bună și mi să nu apăs din greșeală pe ăsta, din X-Recorder. Deci am să-l pun undeva la facecam. Dar după vă deranjează pe voi. Dacă îl pun aici, nu cred că se supără. Cred că dacă îl pun aici, nu se supără nimeni. O să-mi fac și o hază acum. Nu cred că știți să zic pentru că sunt uracat, analfabet. Bun, hai. Bă, dar cât de rapid face omul ăsta chiurile, bro. Au fost un meci mai așa. Deci cred că sunt timerii. Lasă așa, doar lasă așa. Doar lasă așa. De-abia 3 kill-uri. Dar au fost un meci mai așa. Dar asta să vedeți când dăm de veterani din ăia care îi dau LOL-ul. Ca un meci de rank. Am vrut să jucăm la rank. Dar sincer, bro, sunt Silver 1. Ce putea să se întâmple așa la rank? Așa? Bă, dar ce mi-aș dori să am un calculator, bă, băieți? Puteam să filmăm clipuri mișto, să vedeți cum mă joc. Era fain. Catina! Gut! Îl bat, băieți, tu! Hai, tata, hai! Nu mai am aer, bro. M-a lăsat fără haier. Bro. Asta nu e ideea mea, bro. Da, te pup. Îi dăm revive la colega noastră, cred. Da, colega noastră. Ok. Asta e nu. Oh. Fac cartofi. Bro. Mor. Îi dau emote. Deci îi dau emote. Cred că când o să mai facem un clip cu Free Fire, cred că nu o să mai pun facecam. Chiar dacă e mișto să pui facecam, să-mi vedeți reacția, în caz dacă sunt supărat sau așa, și tu nu V3, bro. Și mă scuzați că zic de atâtea ori, bro, dar e bune. Gen, ce aș putea să zic, bro? Fac, mă, frate. Dar nu mai fura chiru. Așa, urâtule. Mamă, cât îți doi. Bă. Dar n-am apucat. Bă. Și acum asta stă FKA. Pentru că dacă o să zic cum să zici noron la FKA, o să crede lumea că zic altceva. Gen. Bun. Ha. Sunt 2, bro, în viață. Cred că am să cenzurez când zic bro. Pentru că numai bro. Zic acum bro. Înainte când o să mă bat o să zic bro. Gen, nu, bro. Gen, bro. Gen, bro. Tu știi că dacă bro, gen e bro și gen e gen cu bro și bro. Așa, să-i facem și noi. Wow. Defeat. Da. Look at this. Numai bro și gen. Cred că așa o să pun descrierea. Numele clipului. Bro, gen. Na. Da, nu mai sări că am vrut să... Doamne. Da. Nu faceți mișto de mine. Voi chiar faceți mișto de mine, bro.
Oamenii ăștia fac mișto. Ce-am văzut. Pune glo. Pune-mă gluvalul acolo, mă. Dă-l-o. Nu, că-și dă revive. Doamne! Da-te, bă, de aici, bă, dar ce crezi că ăștia... Lasă așa. Eu vorbesc mai spaniolă, mai engleză, mai italiană și din asta. Eu vorbesc română. Uite. Mort. Pa. Deci... Bă, dar eram sigur, bro. Nu! Ia uite, oamenii deja au urcat. Ce înseamnă vorbire și o disciplină? Ia uite-l. Dau facecam-ul. Și vedeți acum ce bătaie le dau. Vedeți acum bătaie și primesc. Și dacă nu o să mai zic nimic, sunt concentrat. Haideți, mă, hai. Sus ăștia. Sunt sus. Dați like, subscribe, share. Luați-ne la prieteni pe Facebook. Bă, băiatule. Nu. Nu vino din spate, bro. Oamenii vin din spate, frate. Băgam. Să-mi bam. Da. Bă, ce faci, mă, ăsta? Uai. Mă duc acasă, mă elimin, nu mai am nevoie de old pick. Bă, dacă e old pick, nu înseamnă că trebuie să ne dați player old. N-ați văzut glue? Dar nu cred că era glue-ul lui. Bă, băieți. Săriți pe el, așa, bunul cap. Cred că două las cu... Na, că tai de aici și... Na. Vă zic dacă am câștigat sau nu. Bro, chiar acum câteva secunde, gen slash minute slash așa, am făcut 1v3 cu 50 HP. Nu știu dacă mă credeți, dar gen wow. Deci dacă pic acum nu fi închei clipul, jur. Ce cap! Hai să facem outro direct aici. Cam atât v-a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe și clopoțelul să-l aveți activat. Și nu uitați, cel mai șmecher ratat sunt eu. Vă pup. Pa!